La început, cerul era foarte aproape de pământ, încât îl puteai atinge cu mâna. De multe noastre păcate s-au îndepărtat și azi pământul rămâne departe de cer. Din întunericul universului și al pământului, la prima rază strălucea soarelui, de mult, la marginea mării, precum firul nisipului, risipit de vânt, în zările lumii, Dumnezeu a binecuvântat îngerii țigani, cu aripi larg deschise în lumea toată. Când destinul se joacă cu tine, întrindu-se în mocirile vieții, numai îngerii țigani îți întind de aripi, aștergându-ți lacrima. În coarda viorii și ei, sufletul își pun și muzica lor, cheia cerului învârte, deschizând tot universul și stele și luna. În vraja îi se prind, copacii dansează, renaște pământul, destinul ți-l schimbă și totul-i frumos, e numai lumină. Îngerii țigani au venit cu aripile goale în lipe și au luat cât au putut duce dincolo de cer, așa încât aripile lor ajunseseră grele și păsările cerului, văzându-le aripile atât de îmbelșugate, s-au rugat la îngerii țigani să le dea un pic din aripă. Se poate spura pe toată fața pământului precum firul de iarbă înverzit ca drumul în față și ochii înspre soare pe aripi mereu purtând libertate. Îngerii țigani au furat poruncile Domnului, dându-și inima oamenilor, însă oamenii n-au înțeles niciodată și mereu le-a fost frică de a intra în vorbă cu îngerii țigani. Așa că s-au îndepărtat din neam în neam, precum cerul de pământ, pe când îngerii țigani au fost și au rămas lângă Dumnezeu.